capete tramvaiul ăla. E ambulanța aia. Un minut ne-a luat de la o stație până la alta. Ia, uite-te pe ruta lui 44. Ești pe ruta lui 44? Câte stații mai ai? Până face el stânga, noi o să facem dreapta. Cât? 4 stații? 3? Am zis la ce stație, dar nu înainte să facem stânga, coborâm, adică nu după ce facem stânga. Știi că tramvaiul ia în stânga și noi trebuie să o luăm în dreapta. Ia uite. Deci de aici, mai avem stația asta după următoarea. Deci după asta, stai să ajungem la asta și pe aia zic. Uite, de aici după următoarea, după ce trecem de următoarea stație coborâm. Adică peste vreo 2 stații. Aici coborâm. Sigur? Da. Grijă. Ia. Așa, într-o parte. Trebuie să fie imediat. Gata, pa, tramvai 44.